care este misiunea și scopul Institutului pentru Progres Social. Ideea a început, practic, în urmă cu aproape un an de zile la Cluj, când Sergiu Mișcoiu, profesor la Breșboiu, a organizat o dezbatere cu studenți intelectuali, cu World Vision, o organizație care luptă împotriva sărăciei, special în zona copiilor. Și, practic, ne-am gândit că ar fi o idee bună să încercăm să punem împreună un început de infrastructură intelectuală pe zona de stânga românească și pe zona progresistă. Pentru că terenul de joc în România este destul de dezechilibrat, din motive istorice și poate politice. Și am simțit nevoia să încercăm, ca din punct de vedere al dezbaterii politice, de politici publice, să încercăm să venim cu o viziune ceva mai progresistă despre modul în care România și România în context european și Europa în context global ar trebui eventual să evolueze. Acest lucru a fost încurajat și vreau să mulțumesc Fundației Friedrich Ebert din România și lui Matias Iopelius, lui Cristian Piscov și echipei de aici de la București, care, ca întotdeauna cu deschidere, când e vorba de o inițiativă care merită încurajată și îndrumată, ne-au fost alături și sperăm să avem în continuare o colaborare cât mai fructuoasă. De asemenea, am întâlnit un grup extraordinar de interesant și de entuziast, de intelectuali, de economiști, de sociologi, din țară și din străinătate. Și astăzi aveți în mapele dumneavoastră un prim studiu făcut de un coleg și un prieten de-al nostru și un mai vechi prieten al Fundației Friedrich Ebert, Cornel Ban, unul din cei mai interesanți macroeconomiști specializați pe dezvoltare. Astăzi este la Boston University, a fost la Brown înainte. Și mă bucur foarte mult că a avut timpul și răgazul să producă acest prim document pe care îl să puneți pe dezbatere, pentru că e un pic mai provocator decât ortodoxia pe care o avem cu toții de ceva timp aici în România. De asemenea, aș vrea să clarific faptul că acest nou institut și ceea ce vom încerca să facem va încerca nu să facă politică, ci să facă propuneri de politici publice. Și ne adresăm decidenților politici și, evident, preferința noastră ar fi ca partidele de stânga, în speță PSD-ul, să fie cel mai receptiv la ideile și sugestii pe care le vom face. Fără să fie ceva exclusiv, simțim nevoia să încurajăm mediile civice, intelectuale, profesionale, să se implice într-o astfel de dezbatere care este foarte, foarte important. Bun. Câteva cuvinte despre studiul de astăzi și inclusiv mai târziu din partea deja foarte cunoscutului Institut de Cercetare în Opinie Publică IRES și contribuția lui Vasile Dâncu și echipei sale va fi prezentă imediat într-un barometru social pe care Institutul nostru împreună cu IRES îl vor propune trimestrial, oricum periodic, pentru a putea să avem, așa cum se întâmplă în țările mai emancipate din Europa, o evaluare periodică a barometrului social și a tendințelor sociale din România. Când spun social, nu mă refer la stânga, când spun social, mă refer la sensul larg al termenului evoluții de societate, evoluții importante, trenduri pe care de foarte multe ori statistica oficială nu le poate surprinde și pe care dorim să le punem în valoare. Mai sunt și un număr de alți excepționali economiști și profesioniști din științe sociale. Andrei Rădulescu este aici în sală, împreună cu Manuela Stănculescu, împreună cu Sergiu Mișcoiu, împreună cu Cornel Ban. Vom pregăti pentru la toamnă, în colaborare explicită cu Friedrich Ebert, un studiu cu privire la soluții alternative la austeritate. Și aici Cristi Socol, consilierul primului ministru, dar și Liviu Voinea, care se scuză, trebuia să fie cu noi, dar este la un ecofilm foarte important cu privire la sistemul bancar și la faimosul bail-in, care se discută în aceste zile la Bruxelles. Dar și Florin Georgescu, într-o manieră, ca întotdeauna, foarte amicală, ne vor ajuta să putem să încercăm să vedem dacă se poate face și altfel. Sau dacă meniul acesta este obligatoriu și trebuie respectat cu scrupulozitate, cum s-a întâmplat până acum. Din punctul meu de vedere, decizia de ieri a Curții Constituționale, care de fapt e un fel de lovitură sub centură și
și care impune, practic, aproape un an de zile, sau mai mult de un an de zile, sau cel puțin un an de zile, probabil de amânare a ceea ce înseamnă validarea populară a unui astfel de schimbări. Faptul că ieri decizia Curții va influența în mod evident și scena politică și dezbaterea publică, ne face să spunem și mă face să spun că poate mai important decât modificarea Constituției sau și regionalizarea, dezbaterea și construirea unui model de societate, a unui proiect național, a unui lucru în care Constituția modificată și regionalizarea care trebuie făcute fac parte integrantă, dar nu sunt un substitut la un mare proiect național. România are nevoie, la atâția ani după integrarea europeană, de un nou proiect național. Are nevoie de un proiect în care oamenii să se adune. Un proiect în care oamenii să înceapă să creadă din nou. Un proiect care să readucă România într-o logică de dezvoltare, într-o logică de recuperare de decalaje istorice și cred că, într-un fel, amânarea referendumului pentru o dată pe care politicienii o vor stabili, reprezintă o invitație la un proiect alternativ, la un proiect care, într-adevăr, și pentru PSD, și pentru USR, și pentru guvernul principal, dar și pentru societate, sunt extrem de necesare. Această perioadă nu trebuie să lase un vid în dezbaterea publică și politică din România. Și trebuie să absoarbă, într-un fel, tot ce înseamnă energie pozitivă și constructivă pentru a încerca să mergem mai departe. În opinia mea, România, deși are atât de multe probleme, și atât de multe probleme structurale, și atât de multe probleme de reforme întârziate sau făcute prost, privatizări întârziate sau făcute prost, are potențialul să facă saltul într-un orizont oarecare de timp din lumea a treia în lumea întâi. Din statul de economie emergentă, undeva la periferia Europei, într-o țară dezvoltată. O țară care în câțiva ani de zile, dacă va fi bine rânduită, bine administrată și cu un proiect care să ne mobilizeze pe toți, poate să devină și membru zona euro, și membru al OECD, să fie ceea ce politologii denumesc astăzi un stat pivot. Un stat capabil să dezvolte relații economice atât cu matca noastră europeană și transatlantică, cât și cu alte zone care sunt atât de promițătoare din punct de vedere economie emergente și piețe de desfacere și potențial de dezvoltare și colaborare economică. Faptul că premierul Ponta în aceste zile merge oarecum de-a lungul drumului mătăsii în Caucaz, în Asia Centrală, în China, ne face să încurajăm ideea ca România să nu se mulțumească să fie periferia vestului, pentru că atunci când ești la periferie, ca în corpul omenesc, vasele de sânge, capilarele devin tot mai mici, mai înguste. Și să aibă ambiția să fie o platformă între Eurasia și vastul spațiul economic și comercial și politic și strategic transatlantic, pe care această piață de liber schimb între NAFTA și UE, care sperăm să se întâmple în următorii câțiva ani de zile, va face ca geografia României să fie extraordinar de interesantă. Și dacă Nabucco ne-a ocolit din motive pe care le putem comenta, nu avem voie să facem ca România să fie ocolită de marile rute de comerț, de investiții, de turism, de dezvoltare economică pe care acest spațiu euroasiatic și rutele către Occidentul dezvoltat trec și prin România. Cred că este un proiect important și cred și din punct de vedere planificarea investițiilor noastre în infrastructură, în transport, în logistică, în resursă umană, trebuie să ținem cont de faptul că geografia României trebuie să fie pusă la treabă și să producă dividende și să producă valoare adăugată și creștere economică și dezvoltare în România. În același timp, trebuie să recunoaștem, după 25 de ani, la anul are 25 de ani de la căderea comunismului, că actualul model de dezvoltare, actualul model de capitalism în România este unul care nu funcționează. Friedrich Ebert a avut împreună cu Daniel Dăianu și cu Bogdan Murgescu un studiu Capitalismul Românesc încotro, lansat acum o săptămână. A participat și în acea dezbatere. Vi-l recomand. Pentru că este extrem de evident că România, chiar în ani de creștere economică, nu se dezvoltă. Și că este justificată dezbaterea economiștilor cu privire ce model de creștere economică are România. Dar părerea este că este o jumătate de medalie, pentru că adevărata dezbatere este ce model de dezvoltare are România. Pentru că România, chiar în cei 10 ani de creștere economică susținută, a devenit tot mai inechitabilă, tot mai polarizată social, relativ puțin competitivă economic și cu o clasă mijlocie în continuare foarte firavă
și cu tinerimea românească în continuare tentată să părăsească țara. Cum vrei să fii competitiv dacă astăzi România este a doua țară după China ca număr de imigranți la nivel global? Dacă țara ta este neatractivă pentru proprii tăi tineri, este clar că ceva nu este în regulă. Și sunt costuri pe care le avem. Stiglitz vorbește foarte elocvent în cartea sa despre prețul inegalităților din România. Nu este o viziune de stânga. O țară inechitabilă, o țară în care nu ai acces la credit, la servicii publice, la dezvoltare, la demnitate umană, la decență în viața ta, la decență în tinerețea și bătrânețea ta, la un drept la locuință, la un drept la un salariu decent. Este o țară care nu se poate dezvolta. Chiar dacă poate PIB-ul mai mult sau mai puțin crește și chiar dacă iluzia de creștere economică dă iluzia de dezvoltare. Prețul sărăciei din România este gigantic. Este gigantic. Astăzi și mâine la Bruxelles va fi Consiliul European, cred. Cristi știe mai bine decât mine. Acolo vor fi aprobate recomandările pe care Consiliul European le-a făcut în cadrul semestrului economic european pentru țările membre, inclusiv pentru România. Uitați-vă pe recomandările și pe cifrele de la Comisie, ca să nu mai vorbim despre cifre în care poate nu credem, pentru că sunt interpretate partizan din punct de vedere politic. 43% dintre români, 8,9 milioane de români, sunt în risc de sărăcie. 49,1% din copiii României, unul din doi copii din România sunt în risc de sărăcie. Avem o prăpastie de inegalitate și de sărăcie în România, care este un handicap incredibil de mare pentru dezvoltarea acestei țări. Uitați-vă la cifrele pe care Banca Mondială le-a publicat cu privire la prețul pe care îl are în România de plătit, pentru faptul că romii și tinerii de această etnie nu au acces la educație și la calificări profesionale. Sunt 5 miliarde de euro pe an pe care România îi pierde pentru că acești oameni nu sunt la nivelul mediei românești. Ziarul Financiar a avut un foarte interesant studiu cu privire la cât ar avea de câștigat PIB-ul României și economia românească și societatea în ansamblu dacă cei 3,5 milioane de români care sunt la muncă afară ar sta la salariul mediu pe economia acasă. Ne bucurăm și se bucură și Banca Centrală, până nu vine Florin, sunt remitențe de 6-7 miliarde, 5 miliarde, în funcție de fluctuația ciclului economic în vest. Dacă ar sta acasă și ar avea de muncă acasă și ar avea condiții acasă, cu salariul mediu pe economie, România ar avea de câștigat 20 de miliarde de euro pe an. 20 de miliarde de euro pe an. Există un cost al proastei guvernări, al guvernanței mediocre. Acest lucru este o realitate și trebuie să încercăm să ne aplicăm, pentru că fără guvernanță mai bună, fără administrație publică mai motivată, mai puternică, mai stabilă la schimbările de ciclu politic, ne va fi foarte greu să administrăm țara, indiferent dacă ești de stânga sau de dreapta, dacă crezi sau nu într-un stat mai implicat în economie. Nu acesta este subiectul, ci cât de eficace este statul român. În teoria puterii, în relații internaționale, sunt 7 elemente care definesc puterea unei națiuni din punct de vedere clasament sau poziție la nivel internațional. Unul este PIB-ul, al doilea este populația, al treilea este capacitatea militară, al patrulea este capacitatea de inovare și investiție în cercetare și tehnologie, al cincilea este nivelul de educație, al șaselea este nivelul de sănătate, al șaptelea este calitatea guvernanței din țara respectivă. Acestea sunt, dacă vreți, simplificând foarte mult, șantierele pe care trebuie să ne apucăm să le facem mai serios de acum încolo. Citiți ultimul clasament de competitivitate globală și uitați-vă la declinul incredibil de accentuat, pe care criza economică nu justifică în totalitate între 2008 și 2012. Nici nu vreau, am cifrele puse aici, nici nu vreau să le mai citesc și totuși le spun. În 2012, contribuția PIB-ului României la PIB-ul global a scăzut de la 0,33 la 0,24%. Am spus-o cu politica monetară, n-ai nici de o primice guvernator, salut Florin, îți care ai venit. Bănesc în sală și sunt și foarte mulți economiști. Și Vasile Bleotu, și Tavi Știreanu, și domnul Poștină sunt, evident, Florin Pogonaru și domnul Cârman, care le mulțumesc că sunt prezenți aici alături de noi. Trebuie să înțelegem că absența de pârghii de politică economică națională reprezintă un handicap pe care România nu și-l mai poate permite.
România are nevoie de investiții străine. România face parte dintr-un conglomerat politic și economic care este Uniunea Europeană. Avem nevoie, ca de aer, de investiții și transfer de tehnologie. Dar un stat în secolul 21, când se reașează lumea și când competiția geoeconomică este brutală, un stat care nu are măcar pârghile clasice de politică economică națională, este un stat vulnerabil, este un stat slab. Un stat care nu are o bancă mai puternică, un stat care nu are un fond suveran care să poată să investească, un stat care nu are poate un fond de infrastructuri, cum face toată lumea. Acum 3 zile, președintele Putin a anunțat un fond, Russia Direct Investment Fund, dacă nu mă înșel, de 10 miliarde de dolari, făcut împreună cu Fondul Suveran din Abu Dhabi. E și un exemplu opus, s-a făcut un fond suveran în Angola, în care fiul președintelui este șeful fondului. Nu cred că este o variantă bună. Dar, din punct de vedere al pârghilor de politică economică, trebuie să înțelegem că a fi un pic mai patriot din punct de vedere economic nu este o teză antioccidentală, ci este vorba de supraviețuire economică. Nu există niciun fel de șansă ca România să-și dezvolte clasa mijlocie, să-și dezvolte agricultura, dacă nu vom crea un minim de finanțare pentru întreprinderile mici și mijlocii. Este recomandarea Consiliului European. Dacă nu avem o finanțare pentru micii fermieri din România, dacă avem o finanțare pentru cei care eventual vor să revină în România, trebuie să ne creăm aceste pârghii. Și fac apel și la decidenți că atunci când facem ultimul val de privatizări, să fim atenți. Nu să nu deschidem. De exemplu, eu la CEC, dacă aș fi decident astăzi, l-aș deschide către privatizare parțială. Aș lăsa să vină fonduri suverane sau investitori strategici undeva la 30-40% din CEC. L-aș deschide. Nu mi-ar fi frică să fac asta. Cred că este un lucru foarte, foarte important. Dușul rece pe care l-am primit ieri cu privire la Nabucco trebuie să fie o încurajare pentru noi în a înțelege că independența energetică și folosirea resurselor noastre este o necesitate. Cred de asemenea că, și este ultimul punct pe care vreau să-l ating, este o obsesie mai veche a mea, că și proasta reputație în plan internațional are un cost. Și cum lipsa de pârghii economice are un cost. Și cum sărăcia are un cost. Și cum lipsa de competitivitate are un cost. Și proasta guvernanță are un cost. Și lipsa de încredere în forțele proprii are un cost. Dar reputația externă este extraordinar de importantă. Și uitați-vă cât de greu este să refaci reputația unei țări și cât de ușor este să o strici. De aceea, cred că această invitație pe care Institutul pentru Progres Social o face este aceea de a fi puțin mai curajoși. De a gândi puțin și în afara dogmelor și normelor și ortodoxiilor care astăzi sunt toate puse sub semnul întrebării. Din America în Anglia, din Germania în Franța, din Brazilia, care are o țară care a crescut economic foarte interesant și care a scos 30 de milioane de oameni din sărăcie. Mexicul vine cu proiecte foarte interesante de luptă împotriva sărăciei. Nu cred că mai avem luxul să așteptăm să fim o economie tractată și ceea ce Corel Ban susține în studiul lui, un capitalist dependent. Eu îi spun capitalist de puta goală. Și cred că această încurajare pe care noi o facem și invitația pe care o facem pentru cei care simt, care pot contribui, fără patimă politică, fără a nega argumentele altor curente ideologice și economice, le respectăm, le înțelegem. Dar cum neoliberalismul trece azi printr-o criză existențială și socialismul clasic, socialdemocrația clasice, trec de asemenea printr-o perioadă de transformare. Este nevoie să avem curaj. Este nevoie să înțelegem că acest secol este extraordinar de brutal, de violent și că țările slabe vor fi strivite la intersecția între marile puteri și plăcile tectonice ale planetei fără niciun fel de putință de regat. Într-un alt mediu, am avansat și primul ministru și altor decidenți după conferința pe care am făcut-o toamna trecută despre drumul mătăsii, cu participarea premierului Ponta, cu participarea multor membri ai Guvernului,
sugestia unui pact pentru economie și locuri de muncă. Și poate că acum, după această perioadă prelungită de repaus din punct de vedere al referendumului pentru Constituție, poate că revenirea la un proiect legat de economie, de locuri de muncă, de lupta împotriva sărăciei, de refacerea reputației noastre externe, poate că ar fi un moment foarte bun. Și este și sugestia mea pentru colegii mei de partid și pentru cei care conduc astăzi guvernul și partidul, să încercăm să venim cu un proiect care, într-adevăr, să răspundă nevoilor presante ale societății și care, evident, să ia în calcul modificările de Constituție și regionalizarea care sunt necesare, repet, dar care sunt doar o componentă dintr-o nevoie de arhitectură modificată a ceea ce reprezintă statul României și statutul României la nivel internațional.